Bine v-am găsit la ultimul episod din Extrem și Greu și totuși nu înțeleg de ce lumea asta de creativ nu este flat când noi am selectat acolo generator flat la wall type. Oricum, chestii ciudate. Vreau să vă arăt materialul din care aș fi vrut să fac asta și normal, nu o să o mai facem. Probabil aici îl găsesc. Nu, nu aici. Aici? Atunci? Haide, zi-mi că îl găsesc aici, ca să nu mai caut. Normal, de ce l-aș cred? Aici tocmai am căutat. Aici nu avem treabă. Să fie la redstone? N-aș crede. Eram sigur. Materials. Normal. De ce nu m-am gândit din prima? Aici. Să zicem, noi aveam acolo... Ce aveam? Willow, parcă. Ce aveam? Că nu am mai făcut episod de mult. Oricum, să zicem că aveam Willow. Da? Ei bine, ia să vedeți voi cum vreau eu să fie casa. Dați aici unde găsim un loc mai plat. Uai, ce butoane apăs. Deci n-am mai jucat Minecraft de mult și gândiți-vă că nu mai știu butoanele. Da, serios. Așa. Așa. Și didul să fie făcut așa, deci numai dintr-un strat, să nu fie un cub, că nu s-ar merita. Așa, așa. Și tot așa, până terminam casa. Ar fi fost frumos? Oare? Eu zic că da. Mie, sincer, mi-ar fi plăcut. Oricum, haideți să ne petrecem un pic de timp așa, ca final de episod. În creativ și să sărbătorim această terminare a seriei. Neașteptată, zic eu. Na, parcă ar fi un closet. Nu contează, bine că n-ați auzit ce am zis. Așa, ia să mâncăm. Ia. No! Mi-a spart prăjiturica. Cum se mănâncă dintr-o prăjiturică? Am întrebat cum se mănâncă dintr-o prăjiturică. Nu pot mânca dintr-o prăjiturică. Atunci, facem altceva. În primul rând, aș vrea să... Nu știu ce aș vrea. Aoleu. Să-mi iau un cadou. Știu. Asta vreau. Vreau un cadou de aici. Da. Nu, aici. Primul rând, vreau... Stai. Ce asta? Wow! Știu ce cadou îmi fac. Yay! Era aici. Asta și ceva. Paz, gearan, beril. Beril, ok. Ah, sper. Ametist. Vreau și un ametist. Copper.
Cam asta. Așa, acum vreau... Ce chestii pe aici? Am scris pe ce bun creativ. Bun. Ce putem să facem creativ? Păi ce putem? Ia să ne uităm. Este habar n-am ce este. Parcă văd că o să murim. Ce? Ce frumos e! O căprioară. O căprioară. Ce ne-ar trebui nouă? Foarte mult. Ar fi... Sună interesant. Parcă văd că episodul ăsta o să fie plictisitor. Am eu așa o vagă presimțire. Și nu se aude nimic? Deci și aveți cadoașe. Așa. Ce ne mai trebuie la această petrecere? Ar fi... Nu mai am nevoie. Poate să am nevoie de banane, cireșe, un măr, ok, și o prăjiturică, așa, de aniversare. Să ne mai uităm, poate mai găsim ceva. Interesant. Așa, deci mâncare. Nu contează. Mâncăm de banana. Nu înțeleg. Nu înțeleg. Și nu înțeleg. Auci, am uitat că suntem creativi. Tot așa. Muzica avem. Însă am uitat ceva. Observați în skin-ul, da? Ca să știți. Windows-ul lupește. Dar ce? Am uitat. Să terminăm muzica? Am apăsat yes, nu? Băi, chestiuță. Ce? Așa. Bun. Gata. Gata. Da, auziți și muzica de Windows de pe fundal. Apply. Asta trebuie să fac și noi. Always scan this section. Ei! Erori. Se face noaptea. Și mie mi-e frică de noapte. Așa că... tot mi-e frică.
vedeți ceva interesant. Skyrim. Ne facem ca Skyrim. Yeah! Deci de măcar nu putem să mâncăm. Nu-i nimic. Iron chestplate. Graves. Așa, asta era. Așa? Întrebarea e ce era să... What? Stați așa. Ce? Tare ciudat. Asta arată bine și așa. Ei. Serios? Armor. Așa. Și cu asta? Așa. Și în caz de orice, să avem la noi și un cuțit. Haideți să vedem. Bun. Sabie. Au. Nu mai sparge nimica. Mai bine așa. Gata. Suntem la muzica. Gata. Am pus iar. Păcat că n-am nicio putere, asta încercam să văd. Serios! Parcă n-aveam frame rate-ul prea... Deci 3, 2... De ce n-au murit din prima? Stai pe loc, uite. Ok. Moartă. 6 bucăți de carne, avem și o căsuță, avem și un... Chinuie-te să ajungi. Numai chinuie-te, că de ajuns sigur n-ajungi. Așa. Uf. N-am filmat mult. Am zis să stau să fiu ultimul episod. Nu se poate ceva genul set. Normal că vă știți comanda, dar nu vreți să ne o spuneți. Clear. Debug effects, jump. Ok. And 2. 3. Trebuie să caut să termin toate astea. Nu. Weather, așa. Weather.
Ei, da. Ia să vedem, am scris bine? Da. Și totuși. Încă plouă. Haideți să vedem ce este. Bine, mulți dintre voi știți și eu știu, de exemplu, ce este jos. Așa, ca să vedeți tot ce săpăm. Cel mai plictisitor episod, nu-i așa? Și voi vă gândiți acum, bine că recunoști. Da, na, ca ultimul episod, nu știam ce să fac. Nu vreau să continui și pe lumea aia. Deci am dat de ceva interesant, o altă piatră. Yeah! Asta a fost doar muzica, nu? A fost doar muzica. Nu există Herobrine. Uai! What? Nu râdeți! Nu râdeți, așa arată. Nu eu l-am construit, așa arată. Serios, nu râdeți. Așa arată el. Plouă pingheoră pe care am făcut-o. Uaa! Asta e o stalagmită și asta e stalactite. Da, întrebarea e de unde am picat eu. Deci se aude lava. Yay! Observați bedrock-ul, nu? Cum l-am făcut? Mai înainte s-a văzut. Ați văzut? Arde. Facem baie în lavă. Și am uitat să zbor. Nu contează, haideți să fac o concentrare. Să vedem trialogul ăsta. Ce fain e că înnotăm și în lavă. Cine a zis că se înnotă numai în apă? Oare bărcuța rezistă în lavă? Dacă eu pot să înnot în lavă, de ce n-ar rezista? Și acum vă să de mine, bărcuța e de lemn, cum poate să reziste pe lavă? Ei, uitați! Ce? Ei, v-am zis eu că rezistă! Deși ardem, eu în special. Adică numai eu ard. Și bărcuța se mișcă. A, nu, bărcuța arde. A, de asta se mișcă așa de greu. Să bea. Și ne facem ieșire de aici. Aoleu, unde ești? A, am uitat ceva! Vai! Așa. Ce găsi pe aici? Dați seama că nimeni nu ne poate face rău. Dar ar fi interesant să noi să... Oricum... Oh, nu, nu asta. Asta moare de la căldură. Ia să vedem dacă merge tricul cu Enderpearl. Bear. Sheep, cow, chicken. Squid. Squid pig. Deer-mane, skeleton, zombie. Slime, silverfish, ghost, cave spider, blaze, enderman, zombie pigman, iron golem și creeper. Da, da. Nu mă pot ataca. Întrebare, de ce face ca un câine lupul atunci când moare? Ursul, doamne. Nu, asta. You. No.
Au. Cum îl cresc? Nu contează. Încearcă să vezi dacă nu poți să-l aduci înapoi cum era. Ah, speed-ul. What? Ah, eu nu pot să mă mai mișc. Oricum, am dat peste capturile Minecraft. Nu vă speriați. Cam asta a fost pentru ultimul episod. Na, ce să faci? Începe simplu și ușor. Și Wizard stună. Normal. Cum mi-a plăcut să vă am în acest Terraform Craft și da, ne vedem în următoarele serii care vor începe cu același frigider, probabil. Mi-a cam obosit. Și știți că când am zis la asta cu Smite al doilea, că asta se închide de că murim? Mă refeream că se închide el automat, că are chestia aia cu grafica lui, ce are el. Și mi închide programul, calculator. Pentru că le-am făcut în asta. Da. Deci n-am închis frapsul. Oricum. Ne vor bine. La revedere. Good game. Da, întâi oprim frapsul. Pa, pa.